Dragi albinuțe, pentru activitatea de conturare a frunzelor avem nevoie de următoarele materiale: o foaie de hârtie albă, frunze de dimensiuni diferite, un creion, o cariocă și creioane colorate. Pentru început, așezați frunza pe foaia de lucru și cu creionul începeți să realizați conturul frunzei. Trebuie să fixați bine frunza cu 2-3 degețele pentru a nu aluneca pe foaie. Ia priviți! Am realizat conturul primei frunze. Continui în același mod. Vedeți? Pe foaia mea au încoput 6 frunze, unele mai mari, altele mai mici. Urmează să le desenez nervurile, cele de care v-am spus în povestea de ieri. Povestea se numește De ce cad frunzele toamna. Pentru a se vedea mai bine, folosesc o cariocă cu care acopăr conturul realizat cu creionul. Eu am folosit o cariocă de culoare neagră. Voi puteți folosi ce cariocă doriți. Nu observați nimic? Am conturat 3 frunze cu carioca neagră subțire și 3 frunze cu carioca neagră groasă. Voi știți care sunt acestea? Dacă da, încercuiți-le cu degetul. Ultimul pas pe care trebuie să-l faceți este să le colorați cum vă place vouă. Am colorat și eu și am folosit culori specifice frunzelor de toamnă: verde închis, verde deschis, roșu, portocaliu, galben și maro. Puteți folosi orice culoare doriți, dar să fie specifică frunzelor de toamnă. Vă place lucrarea mea? Cred că am să o așez într-o ramă și am să o pun pe perete. Vă urez spor și abia aștept să văd și lucrările voastre.